Pupăză, trebuie neapărat să fac ceva să redeviu șeful secției. Omoară-l pe Solomon. Să fac ceva onorabil, fanfăiturile, ceva demn de laudă, bă. A, atunci omoară guvernul. Pupăză, eu vorbesc serios. Dar ce crezi, mă, că eu glumesc? Că mi-a aproape 40% impozii pe drepturile de autor. Și șomaj, și sănătate, și mama lor de hoți. Eu mă gândeam la ceva mai simplu. Adică să te salvez pe tine de la ceva. Ca să par eu erou. Salvează-mă de la moarte, Chiorete. Ești pe moarte? Nu, sunt la câteva cartiere de aia. Dar mâine o să fiu pe ea. Că e ziua în care mă obligă să ne întâlnim. Asta dacă nu mă scapi tu. Poți? Pupăză, asta nu prea e un gest eroic. Pentru mine e, Chiorete. Și redai tu funcția? Adică eu, prietenul tău, am un mare necaz și numai tu mă poți scăpa? Și tu ce faci? Te gândești la funcții? Păi nu despre asta vorbeam. Nu despre mine. Acum o oră, dar între timp discuția a avansat, am ajuns la mine. Păi normal, bă, că pe tine numai de fundul tău te interesează. Că ești un egoist, să-ți fie rușine, Pupăză. Eu? Da. Eu sunt egoist? Egoist, da. Da? Adică eu mă chinui de o oră să găsesc modalități să te avansez. Și când vine vorba să mă ajut și tu pe mine, tu ce faci, mă? Dai bir cu fugiții. Bine, hienă, bine. Nu-i venit tu la mine la ușă când o să ajung eu președinte să cerșești postul de ministru? O să pun pe Afrodita să te dea pe scări afară, mă. Că pe Afrodita o să-mi o fac șefă de cabinet ca să te oftic pe tine. Nu mă oftici deloc, Pupăză. Doar semnesc condamnarea la moarte. Ce cauți, Betty, aici? Că încă nu e mâine noapte. Sau, mă rog, nu e mâine, dar la mine e noapte. Am venit să mă asigur că n-ai uitat de întâlnire. Nu de alta, dar să nu semnesc condamnarea aia prematur. Pupăzel. Hai, Marlane, zi ce vrei repede. Șeful va chema să vă întreb ceva, dar nu vă enervați. Zi odată, că n-am timp. Acum că sărbătorim un an de când ați preluat clubul, mă gândeam așa la imaginea dumneavoastră, că n-ar strica să fie îmbunătățită. La subiect, că time is money. La subiect. Nu v-ar plăcea să intrați și dumneavoastră într-o lojă când... Nu. Eu sunt deja mașon de câteva ani. Păi și ce are șeful? Ce? Patronii de cluburi, arabi, nu e tot masoni. Și când vine la meci, stau la lojă fără nicio problemă. Ce legătură are religia cu luxul? Ba, dacă avem lojă, o să fie și mai simplu să vă rugați. Care mochetă pe jos, nu mai trebuie să vă cărați cu covorașul după tine la... Tu ești cumva idiot? Știi măcar ce ești un mason? E un arăboi de la care poartă un cerceaf de la pe cap și se roagă la coral. Da, ăla e muslim, adică musulman. Mason e totul cu tot altceva. E altceva, e... A, da, corect, e vântul ăla puternic, care... Șef, adică de asta sunteți... Să nu mai spuneți la nimeni că sunteți vântul, că vă sare și Băsescu și de neau în cap de la... vă termină. Ok, am înțeles. Nu vrei să facem lojă, nu facem. Face vrei, că m-ai exasperat. Mersi, boss. Și promit să invit și pe Pupăză și pe Vandame ca să o inaugurăm cu vedete. Duminică e bine? Tu ești chiar idiot. Cum poți să construiești o lojă până duminică? Nu până duminică, chiar duminică. Ce mare șmecherie asta, am plec niște schele, pun o osă pe schele ca un cort așa și întind niște șezlonguri. Șezlonguri, super ideea. Și nu vrei să bați și un pic de nisip și o piscină gonflabile? Șeful, drept să spui, m-a gândit să ieși la asta. Dar dacă o vede pe civește ăsta fotbaliștii, să-l da dracu de bea și să ce să bălăcească. Când o să ridica elefanții în amărâta de piscinuță, Bașca ne face și toți invitații fleșcă. Dacă vreți, eu iau și piscină. Vreți? Sigur că da, se te-i nechinia. Dar până faci tu loja aia, idiota, mai bine duci pe Pupăză și Vandame la petrecere de mâine seara, că avem nevoie de personalități. Ai înțeles? Sper că da, că nu vreau să te-i nechi în piscina aia. Care piscină?
Vezi un ciripitor că mâine seară într-un restaurant o să fie o întâlnire între mafioți la nivel înalt. Dacă mergem și îi luăm cadenoală, ne acoperim de lauri. Noi doi? Ai nebunit? Vrei să ne pună laurii pe mormânt? Nu mai bine îl trimitem pe Chiorete? Nu, că dacă îl trimitem pe Chiorete, îi spune lui șeful. Și ce e rău în asta? Doi dintr-o lovitură. Pac, pac. Păi, dar știi că nu ești prost? Auzi, tu nici nu mai trebuie să ajungi șef. Ție merge foarte bine așa ca agent. E, dacă șef, poate să meargă și mai bine. Mi se pare mie sau voi că am șomați, băieți? E, nu vi se pare, șeful? Cum să șomăm, șeful? Păi noi suntem patrioți. Păi noi ne permitem să cheltuim inutil bugetul de asigurări sociale al țării? Stăteam aici cu colegul și discutam despre cum să anihilăm o rețea internațională de mafioți sângeroși. Serios? Da. Ia detaliat. Când am fost ultima oară pe teren... Pe terenul de fotbal sau ăla de tenis? Șeful! Chiolete, continuă. Când am fost ultima oară în patrulare... Când, mă? Când? Că uite, chiar m-ați făcut curios. Șeful, nu, nu. Chiolete își bate joc de mine și eu în condițiile astea nu pot să raportez. Chiolete, te dau afară. Puteți doar pentru atâta lucru, șeful? Din birou, Mateescule! E bine și așa! Chiolete, lasă-l să raporteze. Las, șeful, lasă-l moașa, pe ce-i fac? Am aflat din surse sigure că mâine seară, într-un restaurant, o să aibă loc o petrecere. Și el, cum e invitat, vrea să facă uz de uniformă și vrea să deie buzna în lăuntru ca să mănânce să bea gratis. Nu te umor, nu! Ieși afară! A glumit, șeful, ca să mai destin și eu puțin atmosfera. Păi ce vreți, nu vedeți că stai crispat, face riduri, ia? Ai auzit? Ieși afară! Șeful, păi le dați satisfacție la iene? Ieși! Doar ca să iei niște cafeluță și te întorci. Mă zărez, bă? Așa, aranjamente florale, orchestră care să cânte... Lumină... În surdină... Intimă, Betty, intimă! Vreau! La lumină mă refeream. Păi și eu tot la lumină, adică vreau să spun că ați făcut o alegere excelentă cu restaurantul. Hai, dați-mi adresa ca să știu unde să trimit aranjamentele, orchestra, lumina, surdina... Nu am, pentru că am vorbit doar telefonic. Păi cereți-le-o! Eu mă duc să fac comandă la tort și vin să-mi o dați! De-abia aștept, șeful. Mi se pare o veșnicie până mâine. Vezi să nu cumva să afle Emma ceva de restaurant, că... Da! Bună, pisoi! Bună! Ce faci? Mâine seară... Iubito, eu nu știu ce fac peste două ore, dar tocmai mâine seară. De ce? A, așa, mă gândeam să ieșim pe undeva. Te gândeai sau ai auzit ceva? Trebuia să aud? Nu. Ei, atunci mă gândeam. Emma! Vandame! Zi ce ai auzit. Restaurant. Și mai ce? Atât, dar o să aflu mai multe de la tine, nu? Că doar tu nu ai secrete față de sosioara ta. Sau ai? Da, am închiriat o restaurant ca să-ți fac o surpriză. O surpriză? Păi și dacă e surpriză, de ce mi-ai spus, mă, mototolule? Vai de capul tău. Mă rog, acum dacă tot mi-ai spus, dă și mie un indiciu că sunt curioasă. Nu, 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 nu. Că n-am de gând să mai fiu încă o dată mototol. Tu ai zis. Așa, aș cerut-o, șeful? Nu, încă, că n-am apucat să vorbesc cu... Mă cere de soție! Ah, în sfârșit! Fac nuntă! Fac nuntă! Tararara! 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 Și eu care credeam că o să te bucuri. Halal, prietenă! Nu pot să cred că m-am chinuit o oră degeaba.
Și mai aveam două cărți. Două cărți mai aveam. Lasă, dragă, că dacă n-ai noroc la cărți, sigur ai noroc în dragoste. Am pe dracu. Și de ce ai venit? Ai venit să mă invit la nuntă sau de ce? Încă nu, după ce mă cere. Slavă Domnului. Mă lasă inima că e anul ăsta. Dar dacă aștept să te ceară, e bine. Că trece criza, trece și sfârșitul lumii. Ne mai pune și noi pe picioare cu banii. Mă cere mâine, ofticoasă. A rezervat și masă la restaurant. Îmi face surpriză. Păi dacă e surpriză, de ce știi? Pentru că eu sunt Dumnezeul lui. Și Dumnezeu știe tot. Dar tu de ce ai face asta? Păi nu ai zis că ești Dumnezeu, ar trebui să știi, nu? Sunt doar Dumnezeul lui Van Damme. Mă destresează. Dar mă rog, mă destresa până să vii tu să mi-l dărâm. Nu mai bine îți găsești un bărbat să te destreseze? Crezi că eu nu vreau? Da, nu vezi că n-am noroc. Ce faci, nebună? Măi, femeie, dacă ai noroc la cărți, sigur n-ai noroc în dragoste. Vrei să te lasă rămâi femeie bătrână? Hai, mai bine caută-ți o rochie drăguță, că te fac domnișoară de onoare. A, măi, mă, am eu față de domnișoară de onoare. Sincer, nu. Da, forțez și eu un pic nota. Hai, mă, că poate prins buchetul. Nu vrei să scap de castelele astea idiote? Sincer? Pa! Da. Hai, mă, prietene, că suntem prieteni, nu? Mărlane, înțelege-mă că am o treabă foarte importantă și nu pot să renunț la ea, nici măcar dacă jucați finala Ligii Campionilor de la Londra, mă! Nu, că nu-i la Londra, e la noi aici, e Cupa Grataragiilor. Și după meci invităm pe toată lumea, cu cățel, cu porcel, la o petrecere, cu mici, cu bere, cu de toate. Hai, bă, că-ți faci super imagine, că o să fie toți fomiștii. Și aia cu cine votează? Cu cine cinstește? Hai că le zic eu că îi dai și tu o căldare de muștar. Mărlane, nu mai insista? Că am treabă, ți-am zis. Hai, lasă-mă, ce treabă ai? Hai că plec ca să poți să-i zici. Pa! Pa! Zi! Emma! Bine, bine, plec. Hai, Mărlane, dai-o și tu că am treabă. Ți-am zis că nu vin și nu vin. Punct, frate! Bine, bine, Van Damme. E las că să ai și tu nevoie de mine. La vot! Nu o să te mai votez. Nici eu și nici echipa, că nu o să-i mai las eu. Ba, nu o să te mai voteze nici adversarii noștri, că le dau meciurile ca să-i conving, că și așa le pierdem. Nimeni nu o să te mai voteze, ma. Ai terminat? Da! Da! Și ne vedem la tribunal! Te acuz, te dau judecată pentru vătămare corporală, că m-ai lovit la tine birou cu ușa, na! Da, poate vrei să vii duminică și uităm totul. Vrei? Nu, Mărlane, dar pot să te ajut să-ți accentuezi vătămarea aia corporală, că e cam ștearsă. Vrei? Ce dai? Hai, mă, prieteni, că suntem prieteni, nu? Nu. Nu, ce? Nu suntem prieteni sau nu vii la meci? Niciuna, nici alta. Bine, bine, pupă să... E, las că să ai tu nevoie de mine. La vot! Nici nu te mai votez, bă! Și nici echipa mea te mai votează, că nu o să-i las. Na! Și nici adversarii noștri. Că o să le dau eu meciurile ca să-i conving. Că oricum le pierdeam. Nimeni nu o să te mai voteze, bă! Ai terminat? De! Discuția asta parcă am mai avut eu o dată. Corect cu... Treaba ta! Să nu zici că nu te-am avertizat. Nu zic. Van Damme o să fie acolo. Că-i băiat deștept. Nu ratează el o baie de mulțime. Vrea să-și facă campanie? Nu, ca alții.
Da, mă rog. Bună, Betty! Auzi, adevărat că mâine seară Van Damme... Da! Vrei să mergi și tu cu mine? Super! Ia zi, la ce oră vin să te iau? Nu te mai aud! Mărlane! Băi, pupa să zi, băi! Ce? Te-ai răzgândit vii sau pupa să... Te... Nu, cam și ghinion. Hai, mă, Sofica, te rog eu, că pe tine n-are cum să te refuze. Că le-ai frică, că îi spui ori la scarțoane, ori la bătrână. Mărlane, tu ești idiot? De obicei, da, dar de data asta nu. Păi dacă află Betty că-l invit personal pe pupăză, din nou iese iureș. Ai uitat că nebănuie de... Și abia s-a potolit nebuna. Vrei să-mi faci iar probleme cu Puti? Păi dacă nu mă ajuți, oricum o să ai probleme. Că am apucat să-i promit că-l aduc pe pupăză și pe Van Damme la meci și după aia la petrecere. Și dacă nu mă țiu de promisiune, o să zic că m-am bătut joc de el, o să se reveze și o să mă nece în piscină. Care piscină, Mărlane? Aia pe care m-a pus să o cumpăr special pentru chestia asta. Și dacă mă omoară, o să fie arestat. Și dacă o să fie arestat, o să rămâi fără sponsor. Și dacă o să rămâi fără sponsor, înseamnă că rămâi fără iubit. Na! Idiotule! Nu mai belele provoci! Bună, Betty! Dă-mi-l și mie pe Van Damme! O zi, o săptămână, cât îl vrei? Scalțone știe? Glume de bugetară! Dă-mi-l la telefon că am sunat în interes de serviciu! Opa, te-ai angajat la linia erotică? Nu, că e un permis să apar pe chat! Că nu sperii clienții ca altele! Apar pe chat? Păi Scalțone știe? Bătule! Te hoacă, nu-i zi nimic! Nu. Van Damme nu e. Să-i transmit ceva, lui nevastă sa? Transmite-i că mâine l-așteaptă Scalțone la meci și după la o recepție, că face un an de când a preluat clubul. Notează adresa. Da. Restaurant Scorbura Lux, Alea Strada Potecii, numărul 6... numărul 9. Ah, și transmite același lucru și lui Gagică tu. Sau lasă că-i transmit eu, că am uitat că n-ai nicio șansă să dai ochii cu el. Vaco! Aha, ai zis-o! Idiotule! Betty! Ce oră e? Poți să-mi spui și mie, Pisi? Ai vreun program? Nu, dragă, n-am niciun program, dar o să mă duc și eu la coafor și acolo durează. Stai liniștită că până seara ai tot timpul să te coafezi. Și o să fie multă lume? Habar n-am, o să vezi. Uite, de asta nu vreau să spun pentru că știam că o să mă bați la cap. Dacă ți-am zis că e surpriză, rămâne surpriză. Punct. E, păi, atunci, dacă e pe de-astea, o să-ți fac și eu o surpriză. Să fim chit. Căina, sunt poneiul, mă auzi? Da, da, te aud că poneiule, sunt eu, găina. Auzi, bre, șeful, n-ai putea, bre, să nu mai zici găina, că sună așa umilitor. Te înțeleg. Dar dacă ăsta a fost consemnul, nu putem să-l schimbăm în mijlocul misiunii. Dar l-a ales nemernicul de Matiescu. Îți plec ca să mă compromiță. Zi, bre, măcar găinușa.
Să pare că sunt și eu de la Cronica Crăcutașilor. Bine, bă, că e nușa. Sunt Huidu. Raportează. Raportez. Sunt la ușa în spate. La mine e clear. Adică e liniște. La batale? Și la mine. Sunt singur în toată cârciuma. Hai, bă, Huidule. E sigur că asta e crâșma la care trebuia să venim? Mă, nu care-i cumva și-a bătut joa de noi, mistreția, doi? Tocmai vin. Terminat. Că trebuie să mă prefac consumator. Să trăiți, Barosane. Totul e așa cum ați cerut. Avem un singur client în seară, dar pleacă. Știți, e șeful poliției, clientul casei. Nu puteam să-l refuz. Solomon? Ce faci, Solomon? La ce a pasit? S-a necat. Atunci ai face resuscitare. N-ai făcut un curs de asistentă? Dar n-am învățat decât să luăm tensiunea, să pansăm. Dar la mine a mers episodul trecut cu resuscitare. Aia era resuscitarea franțuzească, amore, și era doar pentru tine. Să se inecă și ție te arde de telefonul? Păi da, sun la 112. Sau nu, la Chiorete, că până ne preia centrala. Sofico, termină dracu cu prostile, că sunt în mijlocul unei operațiuni extrem de importante. Sunt cu șeful. Păi, ieși tu aici, Chiorete. Vino repede, că moare șef tu. Moare? Cine l-o moară? Păi, un pește. I-o fi ciuruit deja? Nu cred că am fi aflat. Cum am fi aflat? Cum am fi aflat, idiotule? Crezi că o să sune mafioții la poliție? Alo, poliția? V-am ciuruit doi colegi, vi-am făcut sită. Mai trimiteți urând, a? Ar fi sunat dacă erau vii. Corect. Să aduc șampania. Nu. Stai să fim siguri. Stai un pic. Dă-mă speaker. Da, mă rog. Mateascule, trimiteți imediat acele ajutoare în obiectiv. Că șeful e în pericol de moarte, l-au atacat nemernici. Să luptă cu un mafiot, cu un pește. Așa, și tu, de ce nu intervii, tâmpitule? De ce îți lași șeful să moară? Intervii, tâmpitule, dar nu prima și dată trebuia să raportez la secție? Dacă mă moară și pe mine. Da, doamne. Da, doamnă, ne scuzați, dar avem o urgență, nu putem acum. Chiorete, du-te tu și înconjoară-i, că venim. Venim și noi acușica. Doamne, simt cum se apropie momentul revenirii mele în funcție. Hei, ușurel, că încă n-a decis Don Chestor cine să fie șeful. Liber! Afrodita, tu rămâi. Afrodita, tu nu! Ce faci, Matescule? Dar aș putea să te îndrept și eu același lucru. Păi, a sunat ciripitorul. A căzut operațiunea. Mafioții nu se mai întâlnesc la cârciuma aia, că a rezervat o scalțone. Păi și atunci șeful cu cine se mai omoară? Și-au bătut joc de noi, nemernici. Au senzația că le-am dat țeapă și vor să ne pună să dăm alarma, iurea, ca să se răzbune. Au făcut greșeala vieții lor. Formează la Don Chestor. Păi de ce? Că dacă sunt în viață, nu are de ce să pună alt șef.
ca să-l anunț de ce farse se țin măgarii ăștia. Și asta poate o să-l determine să numească alt șef. Ești genial de te naibi. Chiar că ar trebui să numească alt șef. Mai puțin genial, adică pe mine. Formează-ne vii odată. Nu mai putem să ne vedem diseară, că trebuie să mă duc la un eveniment la FCM. Că face Scalzone un an de când a preluat clubul și nu pot să-i refuz invitația. Papoți, pentru că i-am zis lui Van Damme că vin cu tine la petrecerea lui. Și nu pot să mă fac de rahat, că a plătit omul tacâmul. Ha? E cu dar? Păi ce faci mă, Van Damme, nuntă? Pupăză, ai fi în stare să mergi la ziua cuiva cu mâna în fund. Chitră ce ești. A, la cadou te referi. Mă rog, oricum nu contează că ți-am zis că nu pot să vin. Vrei să zic că Scalzone că îți sfidezi invitația? Și să mă... Că știi că e răzbunător. Și după aia să nu mai putem să facem... știi tu. Pupăză, nu prea mai facem știi tu. Deși am avut și ce-am pierdut. Dar tu, dacă îmi tragi țeapă, s-ar putea să-ți pierzi mai mult decât... S-ar putea să-ți pierzi viața. Că eu sunt de 10 ori mai răzbunătoare decât Macaronaru. La 8 să fii la restaurant. Nu-ți merge cu mine. Pupăză, ce faci, mă? Auzi, ai primit invitația pentru diseară? Da, vin să vă dau darul, nu-ți face griji. Darul? Ai... Păi așa trebuia să spui de la început, deșteaptă-o. Nu să mă faci pe mine să mă târâi pe aici ca nebunul, să-mi sară inima de piept, de frică. Ce trebuia tu să spui că l-omoară mafioții? Eu am zis că l-omoară mafioții? O chiarete tu, ușor, ușor de vii și surzete. Iată ce e obraznic, o te găsește, dragi, cum o împinge în cocul al tău și o smulge floarea. I-a zis că acum te duc la secție pentru alarmare falsă. Țăpită, jenă, păi tu ai zis că l-omoară peștele? Păi peștele și omora, că osul din gât de la ele, de la peștele ăsta. Chiorete, nu vă mai certați, că dacă nu te suna ea, acu eram un om mort. Mi-a salvat viața. Mersi. Uite, ca să fim chit, vă las să plecați. Hai, cărați-vă repede, că o să arestez toți mafioții care o să vină aici. Hai, hai. Care mafioți? Aici vine numai băieți de la club. I-am invitat eu, nu trebuie să sărbătorim un an de când am luat FCM? Dar dacă vreți, puteți să rămâneți și voi. Când începe petrecere, un caz ceva. V-am zis eu, șeful, că vrea să ne tragă pe șfoară pe treușii. Vrea să ne bage rahat, să ne umplem de rușine. Că o să chemăm trupele de alea speciale de pompomană. Sigur nu se întâlnesc în salonul celălalt. E, dincolo e o nuntă, că am vrut eu să-l închirie și era dat. Oh, pe treuși nemernici, nenorocesc! Foarte bine, așa, fără pic de... Da, eu zic, părerea mea e să rămânem și noi la petrecere. Să ne alegem cu un papa bun și după aia... Și? Unde e Pupăză și Van Damme? E sau... Că n-am găsit piscină. Că era închis la piscinărie, că s-a... Nu s-a deschis sezonul bosc, că nu e apă. Am... Că la spital mi-a scos-o de la genunchi, că... Apa curge întotdeauna la deal. Cred că o să vine de vânt care curge la val. Îți bați de mine? Ai înțeles întrebare? Care întrebare? Acu, dar... Da, poți vine, e pe drum, că așa nu știți că toate zipurile e la fel, să lasă așteptate și e plin de vânturi. Apoi, nu numai că aduc vipuri, dar eu te că am adus-o-și pe doamna prefecta capitalii ca să completeze tabloul de vipuri. Unde-i mă, Van Damme? Te n-ați venit împreună? Nu! No. Da, lasă că-i mai bine așa, că mă ia piciorul, că-i fac surpriză! Asta... Mă rupesc ca să stai în politici! Găinușa, sunt Huidu! Unde ești? Recepție! Sunt la baie, Huidule! S-a întâmplat ceva? S-a furat mireasa! Repet, s-a furat mireasa! Interceptează hoții că vin și eu! Over! Am înțeles!
A, uite-și că e rușe, stai la Cronica Crocodașilor! Taci, mistreț! Nu sunt mistreț, mă! Eu sunt de la Cronica Vostea! Mă, Puștiu, ia filmează-mă, mă, și pe mine, președintele îmbrăcatul! Mulțumesc frumos! Ce e șeful? Sunteți sigur că nu vine? Trebuia să fie aici de o oră și nici nu-mi răspunde la telefon. S-o fi supărat că nu i-am spus care e surpriza. Mersi, doamne! Lăsa, șeful, că sărbătorim fără ea. Două secunde, să văd dacă a sosit tortul, da? Să dau un telefon. Ceau, pupăză, auzi? Nu mai trebuie să vii la Vandame, că vrea să sărbătorească doar cu Emma. Dar tu du-te la scalțone, să nu te castreze cumva, că m-am gândit mai bine. Am nevoie de podoabele tale, pupăsel. Te-am pupat. Așa. Să nu vină la ziua mea? Vai, nu se face așa ceva, șeful. Descărcați-vă în mine. Adică pe mine. Vă felicit, mă băieți, vă felicit. Servim patria. Intervenția voastră energică face cinste poliției române. Bravo! Fiți atenți aici. Așa se protejează un înalt demnitar al statului român. O să am grijă de voi când se dă undă verde la avansări. Trăiți! Dar au anihilat doi nuntași beți, domnul Chestor. Ei au crezut că e mireasa lor. Poponețule, ei... Habar n-aveau cine era oia. Tot așa de bine putea să fie niște teroriști foarte periculoși. Foarte periculoși. Actul de curaj să premiază în cazul ăsta, nu finalitatea intervenției. Da, o reclamație de la generică, ceva, o... Nu, șef. Nu? Nu. Doar asta. Aha. D-am păstat-o pentru dumneavoastră. Poftiți? Mersi, dar nu trebuia. Îl va cisti generica. Păi, pe ce a văzut nuntașii, intervenția noastră în forță și dârzenia de care am dat dovadă, n-a mai avut nici dracu curaj să atingă de mireasa lui. Bine, mă. Bravo, mă. Bravo. Acum că toți sărbătorim un an de când aniversăm clubul. Sărbătorim un an de când aniversăm clubul. De când ați luat, da? Da. Înțelege-mă că mâine am o treabă foarte importantă. Și nu renunț la ea, nici dacă juc. Zic... Eu nu că l-am văzut pe Grăsanu și zic... Aha. E cu cupa Gratargirilor, mă, și invităm pe toată lumea după petrecere la un grătar. Auzi, mă, Vandame! Hai că o să fie super, îți faci și tu imagine, mă, că o să fie toți fomiștii. Și cine te fomează? Ce dracule-i da, mă, să mă vedeți? Cine te fomează? Taci, mistreț! Eu nu sunt mistreț, mă! Eu sunt de la Cronica Vostea! Mă, Puștiu, ia filmează-mă, mă, și pe mine! Președintele îmbrăcatul! Aha!